Eroii clasei muncitoare. Funcționarul public. La o aruncătură de băți de gara orașului se află un birou regional de ocupare a forței de muncă, unde se înregistrează șomerii și se ocupă de ținerea evidenței locurilor de muncă listate în zonă. Este un birou administrat de către statul român și oricine poate intra direct, cu condiția să fie șomer și, în mod ideal, să nu urmeze o educație. Există 2 A3-uri imprimate pe 3 fețe care afișează locurile de muncă. Numele companiei, adresa, tipul locului de muncă, e-mailul, numărul de telefon, nivelul educațional necesar, tipul de contract, numărul de ore de lucru pe zi. Iau o copie și mai târziu aflu că este un document actualizat în fiecare miercuri a săptămânii pentru oricine vizitează. Chiar înainte de recepție sunt preluată de paznic, care îmi oferă un loc de muncă, într-un restaurant, la un prieten de-al lui. Îmi dă numărul lui, încearcă să mă împiedice să intru în clădire și îmi propune să-l sune pe prietenul lui imediat pentru mine ca să pot merge la un interviu. Îl evit politicos și intru. Primesc o scurtă prezentare de la unul dintre angajații de la biroul de ocupare a forței de muncă, un inspector de locuri de muncă, despre faptul că nu există transparență salarială în listele de locuri de muncă pe care tocmai le-am luat. Fiecare ofertă de muncă este negociată de la caz la caz. Nu există nicio obligație de a lista un salariu. În ciuda faptului că o nouă directivă a UE indică o obligație în materie de transparență a salariilor care urmează să fie implementată în viitorul apropiat. Citez. Departamentul de HR va fi obligat să joace cu cărțile la vedere, să anunțe un interval salarial de referințe pentru post și să elimine progresiv decalajele interne. Dacă cifrele referitoare la aceste decalaje se resimt în interiorul companiei, în politicile salariale, în biasurile echipelor de recrutare, această corecție va fi majoră și va fi atât la nivel de cifre, cât și la nivel de cultură organizațională. Spune la Luca Pârvu, business manager BPI România, companie care se ocupă de recrutare. Concret, oamenii trebuie să știe, fie din anunțul de angajare, fie când sunt chemați la interviu, care este intervalul de remunerație pentru jobul la care se aplică. În același timp, nu mai pot fi întrebați istoricul lor salarial, cu pretextul că noua companie vrea să-i facă o ofertă competitivă sau pe măsură. Întreb despre salariul minim și mi se spune că lucrătorii necalificați sunt cei care îl primesc de obicei. În ce domenii se află? Construcții, producție, auto, textile. În prezent există o lipsă uriașă de personal, care desigur se aplică doar în locurile în care salariile sunt menținute la un nivel scăzut. Există o fluctuație uriașă a personalului, unde oamenii sunt dispuși să treacă de la un loc de muncă la altul, chiar și pentru o diferență de 100 de lei. Ce ar trebui să fac pentru a mă înregistra pentru a obține un loc de muncă prin intermediul agenției? Să fii capabilă să lucrezi din punct de vedere medical, adică sănătoasă din punct de vedere fizic, mental, să nu ai un contract de muncă activ, să nu fii în educație. Dacă o firmă mă angajează, în timp ce sunt înregistrată la agenție și primești șomaj la momentul respectiv, compania în sine primește lunar 2250 de lei pentru un an de zile pentru mine, care acoperă, se pare, propriul salariu minim, lăsând compania cu opțiunea fie de a-mi plăti mai mult decât atât, fie de a-mi plăti taxele. Prin urmare, există un stimulent pentru angajator dacă mă angajează. Îmi amintesc de Beyond Caring, a lui Paul Graham. Autopublicată inițial în 1985, renumita serie a lui Paul Graham, Beyond Caring, a fost realizată în sălii de așteptare și coridoarele birourilor de securitate socială și șomaj din Marea Britanie, documentând așteptările lungi, cozile și condițiile proaste ale unui sistem supraîncărcat, pentru a produce o serie puternică de fotografii care să transmită dificultățile pe care le-au trăit oamenii. Neoferindu-i se permisiunea oficială de a face lucrarea, fotografiile lui Graham au fost făcute discret, de obicei fără să se uite prin cameră, rezultând într-o dezorientare spațială care a subliniat stresul și nesiguranța cetățenilor vulnerabili. Situația pare acum să fie îngrozitoare pentru angajatori mai degrabă decât pentru angajați. Holul este gol. La ieșire, pasnicul îmi spune că și-a sunat prietenul de la restaurant și că aș putea merge a doua zi pentru o tură de probă. Mă întreabă ce zodie sunt și îmi spune că am aceeași zodie ca și sora lui. Speră că sunt o muncitoare serioasă.